Fundația Bacovia, prin președintele acesteia, profesorul universitar dr. Toader Gherasim, a lansat albumul Bacău, chipuri, locuri și fapte. Un album în fotografii despre simbolurile băcăoane, istorie, știință și educație, despre creatori, poeți și scriitori, despre oameni în general și despre Bacău, prezentat sub forma unor fragmente din povestea acestui județ, din Neolitic și până ieri. Proiectul este finanțat de Consiliul Județean și cofinanțat de către Fundația Bacovia, care este în esență o fundație a Universității George Bacovia, prin care se încearcă atingerea unor alte obiective decât cele strict de educație formală care sunt în raza universității. Proiectul a început în vară și am încercat să redescoperim Bacău din perspectiva unui ochi al turistului. Ce faci dacă vii în Bacău? Au trecut sute de ani peste Bacău, vezi clădiri importante, lucruri fascinante, însă e nevoie și de realizarea unor materiale care să pună în contact eventualul turist sau omul nu foarte interesat de, cu realitățile Bacăului. Asta înseamnă și asta este rolul acestui album, de a prezenta povestea acestor locuri. Am avut noroc de colaboratori externi, băcăoani foarte bine intenționați, care au lucrat aproape pe pro bono. Tot băcăoani, dar ei sunt în București. Cineva de la Institutul Cultural Român, Camelia Păduraru, cineva de la o agenție importantă de publicitate, Marius Clipa, dar care au lucrat, au fost interesați pur și simplu de proiect. Știți că totdeauna, niciodată banii nu sunt suficienți și atunci lucrurile au fost pe ideea, hai să facem un lucru grozav care și să ne placă să facem lucrul ăsta. Lansarea albumului a avut loc la sediul Universității George Bacovia. Au fost prezenți mai mulți oameni de cultură, artă, profesori și reprezentanți ai autorităților locale și județene. La nici 3 săptămâni de la lansarea unui roman spre vest, prin nord-est, a scriitorului băcăoan Doru Calmonschi, astăzi suntem din nou gazda unei lansări. De data aceasta este vorba de o lansare, să-i spunem, de suflet, pentru că este lansarea unui album care ne prezintă chipuri, locuri și fapte ale județului nostru. Suntem mândri că suntem gazde și nu doar atât, pentru că, de fapt, acest album a apărut prin grija Consiliului Județean Bacău și a Fundației Bacovia și este, de fapt, rezultatul muncii unui tânăr coleg de-al nostru, lector universitar doctor Mihai Căprioară. Am primit cu bucurie invitația mai tânărului coleg Mihai Căprioară de a face parte din colectivul acestui proiect. În schimb, din niște probleme personale, datorită unor probleme personale, n-am putut să particip prea mult, decât doar câteva discuții le-am avut cu dumnealui. Constat însă că a reușit, printr-un efort suficient de mare, să scoată un album foarte valoros, atât prin forma grafică, cât și prin selecția obiectivelor cuprinse aici, de ordin cultural, de ordin economic, de ordin spiritual, artistic, sportiv și majoritatea domeniilor care formează avuția județului nostru. Este o apariție deosebită pe care o recomand tuturor celor care intră în contact cu meleagurile noastre băcăoane. Scopul acestui proiect este promovarea imaginii județului Bacău și a patrimoniului sociocultural aferent. Grupul Țintă este alcătuit din coordonator și directorii instituțiilor județene și locale care reprezintă județul Bacău, membrii ai comunității băcăoane, respectiv persoanele implicate în desfășurarea de activități socioculturale județene care au potențial de multiplicare a impactului acestui album.